Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Ana Dână de Dobre. Astăzi o să facem, cum vedeți în titlu, o să facem al doilea episod al meu de Minecraft. Neoriginal, cum cred că vedeți. O să ne facem drum printre copaci, peste niște copaci. Avem nevoie de scăși și de tufe dintre acestea. Urcăm sus, pac. Și să ne ducem să luăm tufele. Scuzați-mă că am pus pe pauză, dar a sunat nașul meu pe tatăl meu și vorbea și cred că ne deranja. Și ne deranja și am pus de asta pe pauză. Și am ajuns într-un alt copac. Și cred că cum bine vedeți și auziți, nu cum vedeți, cum auziți, pe mine mă doare gâtul. Sunt un pic răcită, dar am făcut febră și mă doare gâtul. Atât. Am făcut aseară, cred, da, aseară. Am făcut febră, 38,3. Nu prea m-am simțit bine, dar am reușit astăzi. Nu știu cum m-am simțit bine. Nu am mai fost ca ieri. Somnoroasă, tristă și cum mai era. Deci am avut chiar noroc. Pam. Cum ajungem noi într-un alt copac? Lasă că acela este mai lung, mai mare și mai înalt și mai aproape de noi și haideți să încercăm. Hop, nu știu ce facem acolo. Hop. Hopa, gata. Ia, ajungem. Da, cred că, da, ajungem. Pac. Gata. Și iar tăiem din ăsta, că e prea înalt și ne deranjează. Nu știu chiar, cred că dacă chiar m-am mai tăiat, că era prea înalt, nu știu. Am mai făcut un videoclip dintre acesta, dar nu mi s-a salvat. Nu știu ce am făcut, nu știu pe ce am dat. Și nu s-a salvat. Desigur, pentru asta m-am supărat. Pentru că m-am muncit 7 minute să-l fac. M-am cam supărat, dar mi-a trecut până acum 5 secunde. Sau 5 minute. Cam acum, cum să vă zic, 7-8 minute, cam așa. S-a întâmplat. Mai 7 minute și nu mi s-a păstrat. Mai puteam de furii. Mă supărase, pentru că cum să filmez 7 minute și să eu cum sunt acum, că mă doare gâtul de mai pot, mă doare gâtul. Să vorbesc 7 minute, nu continuu. Fără să mă opresc. Și de după aia să zic mi s-a oprit filmarea sau nu am salvat-o și să fiu pedepsită. Ar fi wow.
pentru mine. Poate și pentru alții sau poate nu. Pentru mine ar fi wow. Cum să nu te înfurii când ți se oprește filmarea sau nu o salvezi și te omori la ea. Că mai ești și răgușit. Poate ca mine. Știi, și să nu ți se... să nu ți se salveze filmarea. Un pic răcica. Să-mi spuneți în comentarii cine nu ar zice nimic. Nu ar zice nimic dacă i s-ar opri filmarea și ar fi răcit puțin să-l doară gâtul și să nu se enerveze. Deci să-mi scrieți în comentarii că sunt foarte curioasă. Și să mergem, să dăm înainte. Și nu știu ce a vorbit tatăl meu cu nașul. Da, unde ajungem? Care e mai aproape? Ăsta. Nu, din ăla deja trecut. Haide peste. Oh! What? Pac. Dăm înainte. Cred că o să încerc să filmez. Și... am făcut record. Am filmat 7 minute și ceva, cam așa. 7 minute și ceva. Mai intrăm, mai facem pod prin pomul ăsta și cred că o să se termine. Da. Gata, s-a terminat videoclipul. Îmi pare rău, poate unii s-au supărat că au fost așa de lung. M-am grăbit, am putut de repede. Și cam asta a fost episodul de pe ziua de astăzi.